Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu. Vă aștept cu mare, mare drag să vă abonați acestui canal, număr cât mai mare, și sper din suflet să și rezonați cu mesajele pe care vi le voi transmite. Voi face o etalare pentru perioada 6-12 noiembrie pentru zodia Scorpion. Haideți să vedem ce spun cărțile de tarot pentru cei din zodia Scorpion, perioada 6-12 noiembrie. Haideți să vedem. În cărțile de tarot pentru cei din zodia Scorpion. Hai să vedem, dragilor. Avem așa Asul de spade. Okay. Justiția. Bun. Și cavalerul de bâte. Bun. Aici este un adevăr la suprafață. Cinciul de monede. Deci, într-o situație în care v-ați simțit singuri, abandonați, pur și simplu v-ați simțit așa, ai nimănui, găsiți o soluție cu asul de spade. Și în care se va clarifica o situație, va ieși ceva la iveală, se va face dreptate, lumină într-o situație care pe dumneavoastră v-a supărat, v-a necăjit. Nu știu, ați pierdut o sumă de bani, ați investit în ceva și nu sunteți mulțumit. Sau... Da, e o situație aici care... Vă simțiți abandonat și vă doriți să se... Aveți de alergat cu acte, documente, hârtii, clarificări. Zodia Balanță, aveți de a face cu zodia Balanță aici, în justiția? Sau a fost ceva care a fost mai mult așa copilăresc, cu cavalerul de bâte? V-ați luat o decizie care nu a fost ok la un moment dat? Sau aveți de a face cu o persoană imatură? Și de aici simțiți acest abandon? Aveți ceva de clarificat și această persoană nu prea vă ia în serios? Sau sunteți într-o relație în care persoana de lângă dumneavoastră nu vă ia în serios, pur și simplu? Este o persoană care, du-te vino, nu este stabilă? Și vă doriți această stabilitate, această siguranță? Și nu aveți, vă simțiți singuri. Da, doriți această independență, 9 de monede. Sau această persoană, aveți de a face cu cineva? Sau cereți ajutor unei persoane care este independentă financiar să vă ajute în clarificare, în rezolvarea unor acte, documente? Da, 9 de spade. Aveți insomnii? Vă puteți odihni? Nu sunteți în apele dumneavoastră săptămâna asta. Sunt gânduri, aveți gânduri negative. Da, 3 de monede, aici o muncă în echipă. Poate să fie și la locul de muncă. Ați muncit într-o echipă și colegii, șeful nu este mulțumit sau nu v-a răsplătit suficient și vreți să clarificați și să rezolvați acest lucru. Ați depus prea mult efort și nu ați muncit totuși și nu ați fost plătiți cum vă așteptați? Ia să vedem. Da. Cinciul de cupe. Regretați ceva. Regretați ceva. Efortul depus. S-au vărsat niște cupe și dumneavoastră regretați după asta, după trecut, vă amintiți cum era atunci și uite cum sunt acum. Sau starea asta va duce, regretul ăsta, cinciul ăsta de cupe, va duce în starea asta. Nu vreți să trăiți prezentul sau nu-l acceptați și vreți, tot vă duceți în trecut acolo și nu vă dă starea asta de abandon. Regretați ceva că nu ați făcut la timp și poate de asta doiul de bâte. O așteptare. O așteptare mai mică, dar așteptați această soluție.
această, vreți să clarificare, rezolvare la ceva. Iar împăratul, aveți ceva de rezolvat, acte, documente? Aveți de-a face cu instituțiile statului? Vreți să rezolvați ceva, nu știu, cu casa? Să rezolvați o situație care ține de birocrație aici? Sau aveți de-a face cu un șef foarte, foarte impunător și vă supra-solicită? Cum am mai spus, cred că asta ar fi și una dintre motivele în care nu vă simțiți mulțumiți aici. Cineva e prea, ori prea impunător și prea, doar el are dreptul să spună ceva și să vă dea ordine, sau cu o persoană care este prea imatură și nu vă înțelege, nu înțelege situația pe care, în care sunteți, sau nu vrea să vă ajute să clarificați această situație și de asta vă simțiți abandonați. Sper să rezonați cu mesajul meu și vă aștept și la următoarele etalări. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag!